Bun, astăzi ne uităm la o latură a Egiptului antic pe care istoria a încercat din răsputeri să o șteargă. O realitate atât de șocantă încât a fost îngropată la propriu timp de secole. Și totul pornește de la o idee absolut șocantă care stă la baza întregii noastre discuții, anume că tot ce știm despre Egiptul antic nu e doar incomplet, ci a fost cenzurat în mod voit. Când ne gândim la Egipt, ce ne vine în minte? Piramide, faraoni, comori de aur, cam asta e imaginea standard, nu? Ei bine, se pare că asta e doar coperta unei cărți mult mai întunecate. Materialele surse ne arată o realitate complet diferită, o lume obsedată de sexualitate ritualizată, marcată de abuz sistemic și, mai târziu, de o mușamalizare care, incredibil, continuă și în ziua de azi. Deci, hai să intrăm direct în subiect. Vorbim de o istorie ascunsă cu bună știință, de realități antice pur și simplu eliminate. Și misterul central de aici este cum de tocmai cei care au descoperit aceste secrete au fost și cei care le-au îngropat la loc și mai adânc. Să ne punem puțin în contextul vremii. Secolul al XIX-lea, epoca victoriană. Egiptologii de atunci, oameni cu o moralitate foarte strictă, dau peste artă și texte de o natură sexuală explicită care le dă peste cap tot ce credeau. Conform surselor, reacția lor n-a fost una de curiozitate științifică, nici pe departe. A fost un șoc moral. Așa că au distrus, au ascuns, au rescris istoria ca să se potrivească cu valorile lor. Ok, dar de ce? De ce au fost aceste descoperiri atât de scandaloase? Ca să înțelegem asta, trebuie să facem un exercițiu de imaginație și să pătrundem în universul lor mental. Acum explorăm cum sexul nu era văzut ca ceva personal, intim, ci ca o veritabilă putere cosmică. O credință care stă la baza celor mai extreme practici ale lor. Conceptul cheie aici e cel de sexualitate cosmică. Și nu e doar o figură de stil. Pentru egipteni, energia sexuală era o forță divină, la fel de reală ca soarele sau ca Nilul. Ei credeau că actele intime, făcute într-un anumit fel, puteau influența direct recoltele, revărsarea apelor, chiar și bunăvoința zeilor. Practic, fiecare act intim era un ritual, o conversație cu divinitatea. Și toată această credință punea o presiune absolut uriașă pe umerii faraonului. El nu era doar un simplu rege, era un fel de pilon cosmic. Performanța lui sexuală în cadrul ritualurilor era considerată esențială pentru a ține zeii mulțumiți, pentru a asigura fertilitatea pământului și, la finalul zilei, pentru supraviețuirea întregii civilizații. Bun, asta e teoria, asta e credința. Dar există și dovezi fizice, palpabile? Răspunsul este da, și sunt de-a dreptul șocante. Iar investigația ne poartă acum, dincolo de texte și picturi, direct la rămășițele fizice ale regilor. Și ce s-a descoperit nu într-un mormânt, ci într-un laborator, a schimbat totul. Ne întoarcem în 1925. Howard Carter și echipa lui deschid faimosul mormântul lui Tutanhamon. Toată lumea era cu ochii pe comori, pe aur, dar pe lângă toate astea au găsit ceva mult mai tulburător. O anomalie pe corpul regelui copil care avea să rămână un mister pentru aproape un secol. Când mumia a fost în sfârșit examinată în detaliu, s-a descoperit că organele genitale ale tânărului faraon lipseau. Pur și simplu nu mai erau acolo. Și nu era vorba de degradare în timp sau de vreun accident la deschiderea mormântului. Dovezile arătau clar, fuseseră îndepărtate chirurgical, cu precizie, și nu oricând, ci ca parte a ritualului de mumificare. Această descoperire a deschis o cutie a Pandorei, sugerând că nu era un incident izolat, ci o practică deliberată. Și, într-adevăr, nu era. Pe măsură ce tehnologia a permis reexaminarea altor mumii regale, a ieșit la iveală un tipar, un model de-a dreptul tulburător. Modificări genitale diverse, de la castrare la ceea ce par a fi îmbunătățiri ritualice. Și cel mai șocant, dovezile sugerează că unele dintre aceste proceduri erau făcute nu doar pe cei morți, ci și pe subiecți în viață. Și dacă toate astea par deja extreme, să vedem cum culmina acest amestec de credință și practici corporale într-un eveniment anual de o violență și un devotament greu de imaginat. Intrăm acum în așa numitul festival al haosului. Se spunea festivalul beției. Era dedicat zeiței Hathor și dura o săptămână întreagă. Iar ideea de bază era încurajarea intoxicării la extrem, cu alcool și alte substanțe. Scopul? Atingerea unei stări de posesie divină, în care oamenii credeau că trupurile lor devin simple recipiente pentru zei, eliberându-i de orice responsabilitate morală sau legală.
7 zile și 7 nopți. Să ne oprim o secundă și să ne gândim ce înseamnă asta. O săptămână întreagă, în care o întreagă societate, de la cel mai de jos țăran la cel mai înalt preot, abandonează absolut toate regulile și se cufundă într-o anarhie considerată sacră. Iar ce se întâmpla în acele zile e greu de descris. Relatorile care au supraviețuit, multe de la martori străini îngroziți, pictează un tablou înfiorător. Ierarhiile sociale dispăreau. Actele sexuale în public erau ceva obișnuit. Mulțimi bete luau cu asalt casele oamenilor. Violența nu era doar permisă, ci considerată un semn de favoare divină. Iar, poate cel mai tulburător aspect, participarea copiilor era încurajată, ca o formă de inițiere religioasă. Păi, cum se termină așa ceva? Nu e ca și cum o societate se trezește brusc și renunță la aceste obiceiuri, nu. Sfârșitul a fost la fel de brutal ca practicile însele. A fost o campanie de eliminare sistematică, o mare ștergere a acestei fațete a culturilor. Și ștergerea asta nu s-a întâmplat peste noapte. A fost un proces lung, în mai multe etape. A început cu conducătorii greci, Ptolemei, care au încercat să mai domolească lucrurile. Apoi romanii, după cucerirea, au ordonat suprimarea totală. Dar lovitura de grație a venit mult mai târziu, în secolul XIX, când arheologii victorieni au găsit dovezile și, în loc să le studieze, le-au distrus. Iar mușamalizarea, din păcate, continuă și azi, cu mii de artefacte ținute sub cheie în depozitele muzeelor. Și nu vorbim de niște presupuneri. Dovezile acestei mușamalizări sunt clare și documentate. Avem nume faimoase precum Giovanni Belzoni, care pur și simplu tencuia peste picturile considerate indecente, sau Flinders Petrie, care a recunoscut senin că a ars papirusuri obscene. Și nu e doar o problemă a trecutului. Instituții gigantice, precum British Museum sau Louvre, continuă și azi să restricționeze accesul la aceste materiale. Și care e rezultatul final al tuturor acestor acțiuni? Păi, ne-am ales cu o versiune curățată a istoriei, o variantă cosmetizată care se potrivește cu sensibilitățile noastre moderne, dar care are foarte puțin de a face cu realitatea complexă și, sincer, adesea deranjantă a vieții din Egiptul antic. Am pierdut practic o parte esențială din înțelegerea uneia dintre cele mai importante civilizații din istorie. În final, povestea Egiptului ascuns e mai mult decât o simplă curiozitate. E o lecție puternică despre cât de ușor poate fi manipulat devotamentul religios și despre cum rușinea modernă poate, literalmente, să rescrie trecutul. Și ne lasă cu o întrebare care ar trebui să ne dea de gândit. Dacă o parte atât de importantă a istoriei a putut fi ștearsă atât de eficient, ce alte adevăruri ori mai fi îngropate așteptând sub nisipurile timpului?